Pentru că tot am văzut în anumite întrebări ale citorilor Hot News că principalul atu al unei clinici private este că medicii îți vorbesc frumos. E mai mult decât atât sau e doar atât? Este și atât și mai mult de atât. Pentru mine este, dacă vreți, povestea vieții. Dorința mea este de a normaliza această relație, acest binom medic-pacient. Nu spun că în acest binom medicul trebuie să curețe scamele de pe umărul pacientului. Spun că trebuie să aibă o relație normală, deschisă. Să accepte pacientul așa cum este în configurația lui și psihologică și patologică. Cred că aici se va juca viitorul medicinei private. Dacă va reuși să ducă medici în direcția care își doresc pacienții / clienții, acel sistem va câștiga. Dacă nu reușește, acel sistem nu va face față pe termen lung. Pacientul este de cele mai multe ori mulțumit de cum i-a vorbit medicul, de cum s-a uitat în ochii lui, de puțin ori pricepe ce tip de pastile i-a dat, ce intervenție a făcut. Îl știe un rezultat și o relație. Pleacă de acolo cu un rezultat și cu o relație. Consider că este axul central al medicinei până la urmă, numai medicinei private. Sunt mulți oameni nemulțumiți de felul în care statul administrează contribuțiile plătite la sănătate. Mici câte sunt ele, faptul că există mulți cetățeni români care beneficiază practic de servicii medicale gratuite, nu mai plătesc contribuții sau sunt scutiți. Asta e altă poveste. Ce contează însă este că aceste fonduri sunt administrate, se pare, destul de prost, pe lângă faptul că sunt puține. Care ar fi soluția? S-a vorbit în contextul noii legi a sănătății de crearea unui fond special care să nu mai treacă prin Ministerul de Finanțe. MedLife-ul și nu numai MedLife-ul știu că lucrează și cu statul. Sunt decontări, nu știu, vă întreb în ce proporție a crescut proporția decontărilor pe care MedLife-ul le primește de la CNAS. Da, noi lucrăm pe palierul de medicină de laborator și de imagistică și spitale cu statul. A crescut un pic, pe anul acesta n-am datele finale, dar cred că a crescut de la 7% global cifra afaceri la 8%. Și este un mare avantaj pentru pacient, de exemplu, pe zona de spital, unde noi decontăm ceva de genul de 7 milioane pe caz rezolvat, să spunem, într-un anumit plafon. Consider că acest ajutor dat pacienților este esențial și cred în sinea mea că statul face un mare efort. Chit că poate arată dezordonat, chit că poate nu de fiecare dată a reușit să identifice criteriile cele mai adecvate, dar face un efort și dă această infuzie de capital în privat, pe care eu aș menține. Sigur, sunt, dacă vreți, sceptic la un moment dat când un furnizor privat are 95% afaceri cu statul. Este ceva... Există astfel de furnizori? Nu sunt convins, nu știu, dar sunt furnizori care... Sau sunteți diplomat. Da, este, dacă vreți, tot o pliere pe ceea ce înseamnă piață și client. Sunt furnizori care nu reușesc să trăiască optim fără acest suport de la stat, dar statul trebuie să dea acest suport către sistemul privat. Și pentru noi ar fi un mare avantaj ca fiecare pacient să înțeleagă că în moment ce alege un furnizor privat, vine și statul cu ceva. E foarte important în mentalitatea fiecărui individ să știe că din banii care i-a vărsat, măcar o parte se întoarce. Mult, puțin e decizia lui, dacă vrea la privat, pentru că de exemplu, la serviciile spitalicești, privatul poate pune în plus numai o taxă pe servicii hoteliere. Contractarea cu casa te obligă ca tot ce înseamnă anestezie, intervenție chirurgicală, medicație, toate consumabile să fie în acest presuportat de stat. Tu poți să adaugi, bineînțeles, o taxă pe servicii hoteliere. Sigur că dacă statul ar face o extensie, cam cum este în Franța, să spună, eu decontez la spitalele validate 1000 de roni sau euro cataracta și tu, pacient, du-te cu acești 1000 de euro, ar fi un extraordinar de mare avantaj pentru sistemul privat și un groaznic dezavantaj pentru stat. Că mai pare un lucru. Un privat are capacitatea de a-și gestiona, dacă vreți, obiectivele. Vreau să fac oftalmologie, vreau să pacă altă direcție și aloc aici o sumă. Statul nu mai are aceeași forță către inovație care o are privatul. Și atunci privatul va debalansa cumva acest echilibru.
Sigur, și în detrimentul celor care nu au acces direct la un sistem privat și ca și distanță și celor care nu au posibilitatea să plătească ceva în plus. Statul nu trebuie să debalanceze oamenii după criterii de spațiu, venituri. Există o concurență în acest moment corectă pe piața serviciilor medicale între spitalele private mari și spitalele de stat mari? Există și va fi pe termen lung o concurență din ce în ce mai adâncă. Odată, slăbiciunea sistemului de stat a determinat medicii și în special deci cei curajoși și cei de mare valoare să părăsească sistemul de stat în favoarea sistemului privat. Unii au plecat și afară, mulți. Deci este o primă rană care a deschis-o, dacă vreți, sistemul privat sistemului de stat. A reușit prin oferirea de condiții civilizate de muncă, prin autonomie profesională și apoi poate spre capăt de valoare financiară, a reușit să atragă acești medici. 2. Sistemul privat a reușit să asaneze niște condiții, haideți să spunem, de hotelier pe care statul a reușit cu dificultate și cu valori mari. 3. Operațional, noi, sistemul medical reușește să se optimizeze. Pentru noi consumul este cert, noi facem volume, pentru volume negociem, nu știu, seringile. Deci de fiecare dată noi cumva ne dezvoltăm în detrimentul statului. Este foarte posibil ca în anumite zone dezvoltarea unui spital privat să închide spitalul de stat. Odată doctorii, odată dacă și finanțarea este suficientă și pacienții, și spitalul de stat va avea mult de pierdut dacă nu există o politică în această direcție. Consider că e mult mai avantajos decât să ridici un spital nou regional, să te duci într-o zonă, nu știu, nici n-aș vrea să o denumesc, că poate s-ar înțelege că sunt partii priuri, într-o zonă și să spui care este cel mai mare spital privat de acolo, cel mai mare furnizor, ce ar vrea să dezvolți? Hai să dezvoltăm împreună. Eu sunt dispus să dau, nu știu, 7 milioane pe caz rezolvat, pe colecistectomie. Puteți să gestionați asta? Sunt dispus ca acești medici ai mei să-i protejați pe o politică care este, după ce am identificat clientul, politica să urmeze acest client, acest pacient al nostru. Ați vorbit de puterea de negociere a unui spital privat și felul diferit în care negociază achiziția de anumite consumabile și de curând probabil că e cea mai interesantă măsură luată în acest an de către Ministerul Sănătății, aceea de a recentraliza achizițiile la nivelul Ministerului Sănătății. Cum apreciați ca director de spital, știți ce înseamnă, e o măsură care va duce la scăderea costurilor spitalelor de stat cu aceste achiziții? Știți că variază foarte mult pentru același material medical, sunt variații foarte mari, un spital plătește și de 20 de ori mai mult decât alt spital exact pe aceleași... Pot să vă spun cum facem noi. Noi avem o unitate de achiziții centralizată, este în capitală și centralizează achizițiile pentru toate spitalele noastre din țară, sunt 6, și pentru toate clinicile și pentru toate laboratoarele. Este greu de crezut că un laborator, să spunem, din Timișoara, ar putea să-și negocieze kiturile mai ieftin decât se poate face centralizat de la București. Pentru noi centralizarea a fost o optimizare. Cred că din perspectiva asta organizatoric ar fi un beneficiu. Nu-mi dau seama, necunoscând de a fi rapăr sistemul ăsta, nu dau seama dacă asta e un prejudiciu sau un beneficiu. Dar cred că este un beneficiu. Cât de mari sunt salariile plătite într-un an de către MedLife, în general, medicilor și personalului medical? Pentru că asta, iată, a devenit o problemă mare în România. Plecarea medicilor și asistentelor în alte țări. Ne puteți da o cifră? Sigur că da, pot da cifre, dar mi-aș permite și un comentariu. De exemplu, vorbind de salarii brute, o asistentă are venitul undeva începând de la 2000 de roni la 8000 de roni, ceva de acest gen, medic cumva de la 4000 de roni la, eu nu știu, poate 50.000, 60.000, 70.000 de roni. E vorba de personal angajat full-time. E vorba și de angajat full-time. Noi avem cam 80% angajați full-time. Asta ne este dorința noastră, să ne deosebim și să tăiem imixtiunea stânga-dreapta între sisteme. De ce vi se pare neregulă această imixtiune?
Pentru că m-aș bucura pentru un om să aibă un singur loc de muncă și întreaga lui minte să fie acolo. Este dificil să lucrez cu un medic care are, să spun, o naștere în sistemul privat A, o naștere la un alt privat și o naștere la stat, sau și consultații dincolo. Va fi foarte dificil și nici nu pot să-i ofer ceva în schimb, sigur, decât o convenție financiară. Când medicii sunt în același sistem, poți duce o politică de dezvoltare a lor. Simt de multe ori în ochii medicilor tineri cum ar dori să dezvolte. Uh-huh. Dezvoltarea lor aici este funcție de performanță, nu poți să-ți permiți cursuri, în sfârșit să trec mai repede peste acest aspect. Dar vreau să spun că vorbeam la nivelul de motivație. De multe ori am observat că o creștere a salariului sau o creștere a venitului de o anumită manieră nu este benefică, dimpotrivă, scade rezultatele. Se suprapun oarecum pe teoriile, să zic, mai noi, cum ar fi, să zic, teoria Daniel Pink, că factorii vechi de motivare, factorii de motivație, nu mai au acces, nu mai au valabilitate. Și de multe ori, cu cât oferi mai mult financiar, rezultatele sunt mai proaste. Uh-huh. Asta nu înseamnă că am găsit o scuză să plătim prost, Doamne ferește. Consider că oamenii noștri, dacă n-au plecat, au o mulțumire în această zonă și cred că pe termen lung vom reuși să aducem și alții noi tot pe aceleași criterii de politică de resurse umane. Nu uit întrebarea, cam care este suma? M-am spus la asistente undeva între 2000 de ron și... Nu, mă refer la suma pe la ansamblu globală, pentru că aici e interesant un privat, un mare jucător privat din sistemul medical, cât plătește în general medicii și asistentele ca să-i țină în țară? Valoarea mea este că noi plătim undeva pe la 1,5 milioane de euro lunar, salarii. E un efort de... Ori chiar mai mult, e un efort semnificativ. Bani care răsplătesc, evident, o competență profesională mare, dar în același timp țin personalul medical în țară. Este adevărat. Ne-am dorit foarte mult ca cei care pleacă afară să rămână la noi. Nu a reușit de multe ori, dar credeți-mă că eu cred că MedLife a reușit să țină măcar 100 de medici de valoare în țară. Nu în sistemul de stat, din păcate pentru dânsii, ci în sistemul nostru, din fericire pentru noi.